Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre udarea răsadurilor. Știm foarte bine că răsadurile noastre au nevoie de lumină, temperatură, umiditate și un substrat pregătit corect. Iată că și udarea este extrem de importantă pentru o dezvoltare frumoasă și sănătoasă a răsadurilor noastre. Astăzi vom vorbi despre calitatea apei pe care o folosim pentru udarea răsadurilor, temperatura apei. De asemenea, vom vorbi despre frecvența udării și cantitatea apei folosită pentru o udare. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Calitatea apei. Apa trebuie să fie de calitate. Ce înseamnă acest lucru? Dacă vorbim de pH-ul apei, acesta trebuie să fie neutru. Dacă avem apă alcalină, și știm sigur că apa noastră este alcalină, acest lucru se poate verifica cu un pH tester, atunci putem să folosim, de exemplu, sare de lămâie. La 1 litru de apă putem folosi 1 gram de sare de lămâie și atunci sarea de lămâie va ajuta să corectăm aciditatea apei. Dacă apa este acidă, ceea ce se poate întâmpla foarte rar, dar totuși dacă știți foarte bine că și sunteți siguri că apa este acidă, atunci puteți să folosiți la 1 litru de apă jumătate de linguriță de cenușă, amestecați foarte bine, lăsați așa să se infuzeze, să spunem așa, da? Și apoi peste câteva ore puteți să folosiți astfel de apă. În mod normal, apă ideală pentru udarea răsadurilor este apă de ploaie, apă obținută prin topirea zăpezii, apă din lac, râu, puț, fântână și așa mai departe, adică apă din surse naturale. Dar ce facem dacă nu avem astfel de surse naturale și singura sursă de apă este apă de la robinet, adică apă de la rețea? Apa de la rețea nu este recomandată deloc, pentru că ea conține clor și conține diverse săruri minerale, diverse metale și așa mai departe. Pentru că știm foarte bine că apa de la robinet nu este curată. Ce avem de făcut în cazul acesta? Totuși trebuie să ne udăm răsadurile cumva. În cazul acesta putem să umplem vase cu apă de la robinet și lăsăm această apă să stea măcar timp de 24 de ore. În acest timp, clorul se va evapora, iar acele săruri sau metale ce mai conține apa noastră se vor așeza pe fundul vasului și apoi când vom folosi apa noastră, folosim doar acea apă care este la suprafață. Cam 2/3 din vas putem folosi, atenție ca apa să nu se amestece din nou și apoi ce ne rămâne, 1/3, pur și simplu aruncăm. Iată așa se poate proceda în cazul în care nu avem decât apă de la rețea. Acum vorbim de temperatura apei. Ce temperatură trebuie să aibă apă cu care vom uda răsadurile noastre? În primul rând trebuie să știm că în niciun caz nu udăm răsadurile noastre cu apă rece. Ce înseamnă apă rece pentru răsaduri? Apă rece este acea apă care are temperatură de la plus 17 grade în jos. Deci dacă aveți apă care este rece de la 17 grade în jos, să știți că această apă nu este recomandată, mai ales dacă aveți răsaduri de roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlece și alte culturi care sunt iubitoare de căldură. Mai țineți minte că am mai vorbit despre udarea roșiilor care sunt deja plantate în grădină și am spus că nu se recomandă să udăm roșiile, la fel ca și castraveții, vinetele, ardei și alte culturi care sunt iubitoare de căldură, cu apă rece, pentru că apa rece le face rău plantelor. Și dacă vorbim de răsaduri, este același lucru. Trebuie să avem grijă ca apa să fie la temperatura camerei. Ce înseamnă acest lucru? Iarăși, apa trebuie să aibă de la 20, plus 20, până la plus 25 de grade. Ideal ar fi să avem apă la temperatură de plus 22 de grade. Dacă este greu de obținut apă cu această temperatură, atunci să știți că dacă, de exemplu, astăzi ați pregătit apă, ați ținut-o într-o cameră în care vă simțiți confortabil, nu este nici prea cald, nici prea rece, atunci a doua zi puteți să folosiți astfel de apă. Nu se recomandă fierberea apei pentru că prin fierbere tot oxigenul se va evapora și atunci apa nu va conține oxigen. Tocmai de aceea nu fierbem apă pe care o folosim pentru udarea răsadurilor. Și iată că am ajuns și la cantitatea apei și frecvența udării.
Cât de des udăm răsadurile? Această întrebare cred că o primesc aproape zilnic atunci când ne aflăm în perioada răsadurilor și anul acesta nu este o excepție, pentru că deja am primit de multe ori această întrebare. Cât de des trebuie să udăm răsadurile? Orice literatură ați consulta, nu veți găsi nicăieri această informație, pentru că nu există o frecvență recomandată universală. Haideți să vedem de ce nu putem spune exact cât de des udăm răsadurile. Iată, de exemplu, eu am răsaduri, da? Ele sunt într-un stadiu incipient, răsadurile mele sunt în pastile cu turbă. Uitați-vă cât de mică este o pastilă cu turbă. Este clar că din astfel de pastilă, apa se va evapora destul de repede. Dar datorită faptului că toate pastilele sunt înghesuite, da? Iată, uitați-vă cât de dese sunt pastilele și nici nu pică din cutie. Acest lucru ajută ca apa să nu se evapore atât de repede, dar totuși, din astfel de pastile, apa se va evapora mult mai repede decât dacă răsadurile mele erau într-un astfel de pahar de 250 de mililitri. Cred că aici sunteți de acord. Acesta este primul lucru care influențează frecvența udării. Al doilea lucru este temperatura camerei. Dacă, de exemplu, la dumneavoastră, în acea încăpere în care aveți răsadurile, temperatura este plus 22 de grade. Iar la altcineva, temperatura este plus 25 de grade. Este clar că în acea încăpere în care temperatura este mai ridicată și apa se va evapora mai repede. Și încă un lucru este și umiditatea aerului, care de asemenea influențează evaporarea apei din substratul în care sunt plantate răsadurile noastre. Cu cât mai uscat este aerul, cu atât mai repede se va evapora apa din substrat. Iată, acesta este primul lucru pe care trebuie să-l știm. Al doilea lucru, câtă cantitate de apă folosim pentru udarea răsadurilor. Iată, de exemplu, dacă iarăși vorbim de aceste pastile cu turbă, câtă apă putem folosi? O picătură uneori este de ajuns. Iar dacă avem răsadurile noastre într-un pahar de 250 de mililitri sau avem într-un pahar de 500 de mililitri, este clar că cantitatea apei este mai mare. Iată, acum trebuie să știm foarte bine cum dozăm apa pe care o folosim. Dacă, de exemplu, avem aceste pastile cu turbă, este de ajuns să udăm pur și simplu. Turnăm apă în tăviță, da? Nu trebuie să umplem ca să fie plin, ca apa să ajungă cam până la jumătatea pastilelor. Iată, cred că acum se vede. Și le lăsăm așa. Apa pur și simplu va intra în aceste pastile și atunci urmărim. Când suprafața pastilelor este udă, da? Atunci și asta înseamnă că substratul, adică turba din pastile, este udată și nu mai este nevoie de apă. Dacă suprafața pastilelor deja este udă, iar apa încă este în tăviță, atunci surplusul trebuie aruncat. Exact la fel procedăm și cu răsadurile care sunt în pahare, în ghivece sau în alveole. La fel, răsadurile pot fi așezate într-o tăviță, turnăm apă în tăviță, la fel ca și în cazul meu, și apoi așteptăm ca substratul să tragă apa. Și atunci când suprafața substratului este udă, am observat că ea deja este udă, înseamnă că tot substratul este ud. Și dacă avem exces de apă în tăviță, acesta se va arunca. Iată, așa ne este foarte ușor să știm câtă apă este nevoie, pentru că substratul întotdeauna va trage atâta apă de câtă este nevoie. De asemenea, încă o întrebare pe care am primit-o foarte des: cum udăm răsadurile? De jos în sus sau de sus în jos? Cel mai recomandat este de jos în sus, adică turnăm apă în tăviță și atunci, prin găuri de drenaj, sau dacă avem pastile cu turbă, apa va intra direct în aceste pastile și udarea este completă. Sigur că în cazul în care, sau iarăși și în cazul meu,
După ce aceste pastile cu turbă vor fi plantate în pahare, iar eu am 100 și ceva de răsaduri de ardei, iarăși vreo 60-70 răsaduri de vinete și urmează încă vreo 300 de răsaduri de roșii. Este clar că eu nu voi avea atâtea tăvi și nici nu voi avea atâta timp ca să așez toate aceste pahare pe care le voi avea în tăvi și pe urmă să le scot și tot așa. Noi nu avem timp. Aceasta este problema noastră a tuturor. Nu avem atâta timp. Cum procedăm? În cazul acesta putem uda și de sus în jos, adică turnăm direct cu ce vas avem, da? Ori cu sticlă, ori iată am o cană foarte comodă și turnăm direct. Și atunci când vedem că apa ajunge până jos, de regulă acest lucru se vede chiar dacă paharul este alb și nu este transparent, se vede când este ud tot substratul. Și atunci ne oprim și lăsăm ca apa să se scurgă totuși din găuri de drenaj. Tocmai de aceea găurile de drenaj sunt obligatorii în cazul răsadurilor. Cel mai bine este să folosim pahare de plastic transparente, pentru că în astfel de pahare se vede clar dacă substratul este ud sau este uscat. Și iată încă o întrebare pe care am primit-o. Cum ne dăm seama că substratul este ud și îl mai lăsăm așa, sau substratul este uscat și acesta trebuie udat? Iarăși, în cazul pastilelor cu turbă. Pastilele cu turbă, atunci când se usucă, își schimbă culoarea. Când ele sunt umede, ele sunt închise la culoare. Când ele sunt uscate, iată mai am o pastilă care nu a reușit încă să se ude bine, iată, ea este un pic mai deschisă la culoare și acest lucru este foarte vizibil. Așa că dacă aveți pastile cu turbă, vedeți foarte ușor, cu ochiul liber, că acestea trebuie udate. Dacă avem pahare sau ghivece cu răsaduri, cum ne dăm seama că acestea trebuie udate sau nu? Luăm paharul sau ghiveciul în mână și dacă nu simțim nimic, ca și cum nu am avea nimic în mână și substratul a fost pregătit corect, adică da, știm foarte bine, turbă, vermicompost, vermiculit sau agroperlit, și în cazul acesta substratul este ușor. Și dacă nu simțim nimic în mână, ca și cum nu am avea nimic, atunci asta înseamnă că trebuie să udăm răsadurile noastre. Dacă luăm paharul sau ghiveciul în mână și simțim că acesta are o greutate totuși, trebuie să mai așteptăm. Încă nu a venit momentul să udăm răsadurile noastre. Acesta este singurul lucru pe care îl putem face, pentru că de foarte multe ori substratul ne poate păcăli, pentru că de regulă substratul se usucă începând cu partea de sus. Aici substratul poate fi uscat, iar acolo în interiorul paharului el poate fi destul de umed și planta se simte foarte confortabil. Ținem minte că substratul trebuie să fie umed în permanență, nu uscat și apoi foarte ud, nu foarte ud tot timpul, ci umed în permanență. Iată, așa putem să ne dăm seama. Aceste lucruri, sigur că vin și cu experiență. Dacă sunteți grădinari începători, aceste lucruri le veți învăța cu timpul, dar cel mai important lucru este ca răsadurile să nu fie ude în permanență. De multe ori am fost întrebată de câte ori pe zi trebuie să udăm răsadurile. Răspunsul este că răsadurile nu se udă de câteva ori pe zi, ci de câteva ori pe săptămână mai degrabă. Iată, acesta ar fi un răspuns aproximativ corect, pentru că nu pot să răspund exact de câte ori pe săptămână trebuie să udați răsadurile dumneavoastră din acele cauze pe care le-am enumerat mai devreme. Dacă udăm răsadurile, de exemplu, răsadurile nu au fost udate o perioadă lungă de timp și substratul s-a uscat complet și apoi le udăm în exces cu gândul ca ele să se sature de apă, că doar săracele au suferit o perioadă, atunci poate apărea o problemă fiziologică care se numește o edemă. Ce înseamnă acest lucru? Mai ales la acest lucru se poate observa mai ales la ardei. Este atunci când pe dosul frunzelor se pot observa niște beșici. Iată,
acest lucru nu este nicio boală, pentru că mulți grădinari, văzând apariția acestei probleme, consideră că este o boală sau sunt ceva dăunători și încep să stropească răsadurile lor cu diverse soluții. Acest lucru apare din cauza excesului de apă venit după o perioadă de secetă. Tocmai de aceea nu trebuie să facem aceste lucruri. Da? Nu ținem răsadurile noastre pe mod econom și apoi venim cu foarte multă apă. Iar atunci când răsadurile noastre au exces de apă, riscăm ca ele să se îmbolnăvească. Și printre cele mai răspândite boli în cazul acesta poate fi, de exemplu, căderea plântuțelor, care este provocată de pitium, sau pot fi diverse putregaiuri la rădăcini. De asemenea, este o boală destul de neplăcută care ne poate lăsa fără răsaduri. În cazul în care ați udat prea mult răsadurile dumneavoastră, trebuie să asigurați o aerisire foarte bună, ca acea apă în exces pe care nu o mai puteți scoate din substrat să se evapore mai repede. Și încă un lucru, mulți grădinari m-au întrebat de ce substratul devine verde aici la suprafață. Tocmai din cauza că substratul este prea ud și această umiditate excesivă persistă și atunci apare această verdeață, care poate fi provocată de apariția, de exemplu, algelor. Da? Atunci se înverzește. Soluția este să aerisiți foarte bine încăperea în care se află răsadurile dumneavoastră, nu le udați o perioadă lungă de timp și puteți puțin să afunați pământul în jurul rădăcinii, în jurul tulpinii, dar aveți grijă să nu răniți rădăcinile plântuțelor dumneavoastră. Cel mai bine este să fim atenți întotdeauna cu răsadurile noastre. Dacă dumneavoastră nu aveți timp, dacă sunteți plecați o perioadă lungă de timp de acasă, dacă sunteți foarte ocupați, aveți serviciu și așa mai departe, mai bine nu vă produceți răsaduri. Cel mai bine ar fi în cazul acesta să mergeți undeva și să vă cumpărați răsaduri de la producători din zona dumneavoastră și în cazul acesta toată lumea va fi fericită. Pentru că este foarte neplăcut când ne ocupăm de răsadurile noastre și realizăm că nu avem destul timp și atunci pur și simplu le pierdem. Iată, am vrut să vă mai arăt un lucru care nu are legătură cu video de azi, dar iată că am fost plecată o săptămână și aceste răsaduri nu au fost mutate la timp la soare. Și uitați-vă cum arată ele. Încă nu le-am aruncat, sunt niște vinete, dar iată, ca să vedeți diferența, așa arată vinete sănătoase și așa arată vinete alungite, pentru că ele nu au fost expuse la soare și au ieșit foarte alungite, subțirele și sigur că din astfel de răsaduri nu voi putea obține plante sănătoase. Aceste vinete, din păcate, va trebui să le arunc. Așa că v-am arătat că de multe ori mă întrebați ce fac cu aceste răsaduri care sunt foarte alungite. Le mai salvez sau nu? Sigur că dacă răsadurile dumneavoastră sunt în acest stadiu, nu le mai puteți salva, semănați repede alte răsaduri și vă ocupați de ele și aveți grijă ca ele să primească destulă lumină. Iată, acest lucru nu a fost legat de subiectul de azi, dar este legat de producerea răsadurilor și iată că se poate întâmpla la oricine, dar nu ne facem griji, mergem înainte, mai este timp, mai putem semăna alte răsaduri. Dragi prieteni, iată, video din nou a ieșit foarte lung, poate ați avut răbdare să ajungeți până în acest moment, asta înseamnă că vă interesează acest subiect legat de producerea răsadurilor. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Dacă acest video vă este de folos și îl considerați interesant, nu uitați să apăsați pe like, iar eu vă aștept ca de obicei cu întrebări și sugestii în comentarii. Ne vedem data viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!